Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să vă arăt chestiile care mi-au venit de pe AliExpress. Bun. Să începem cu chestiile Roblox sau cu chestiile Minecraft? Hai să ținem mai cu Roblox și o surpriză specială. Bun. Deci pe Minecraft, pentru Minecraft mi-am luat acest pickaxe de stone din spumă. Și e foarte șmecher, adică îmi place. Și mi-am mai luat o sabie de iron, tot de spumă, cu mâner. Și e destul de șmecher. Și, deci, pentru Roblox mi-am mai luat asta. Nu e la oficialul, nu, sau nu știu, nu cred, dar e drăguț. Like.